Micul Prinț este o cărțulie aparent simplă, dar cu înțelesuri tainice. Prin mijlocirea naratorului, un pilot de avion care se prăbușește în deșertul Sahara, aflăm povestea unui misterios băiat venit din stele. Discursul său este fărâmițat în cuvinte simple, pe înțelesul ignorantului adult, care, cel puțin la început, este lipsit de abilitatea de a pătrunde în subtextul lucrurilor. Destinul acestui personaj narator se împlătește cu cel al autorului, Antoine de Saint-Exupéry, care a fost, de asemenea, pilot de avion. În tinerețe, domnul de Saint-Exupéry s-a prăbușit în nordul deșertului Sahara și a supraviețuit miraculos. Cumplita experiență i-a facilitat scrierea acestei nuvele. Din păcate, la scurt timp după publicare, pe când activa în aviația franceză în timpul celui de-al doilea război mondial, a dispărut în misiune. Personajul adult își amintește destoinicia și ușurința cu care descifra, în copilărie, sensurile ascunse ale lucrurilor. Îi plăcea să deseneze. "Ce pălărie elegantă!" spuse un adult privindu-i foaia. "Nu e nicio pălărie, nene, e un șarpe boa care a înghițit un elefant," răspunse copilul. "Oh, n-am realizat asta," se scuza adultul. Copilul își zise în sinea lui că nenumărate sunt lucrurile pe care adulții nu le mai sesizează. Cu 6 ani în urmă, îi se întâmplase o pățanie și vrea neapărat să o destăinuie. Aterizase de urgență în deșertul Sahara și, hăituit de sete, adormise pe muchea unei dune. În zori, un glas ciudat îi zgâlțâi urechile și în fața ochilor îi apăru un băiat straniu. Acolo, în mijlocul pustietății, vorbea și se purta atât de calm de parcă tunci ieșise din confortul casei sale, care putea fi chiar imaginația naratorului. Micul străin nu găsi nimic mai ingenios să-i ceară pilotului decât să deseneze o oaie. Adultul își mobiliză toată priceperea și ceva pe deasupra ca să se achite de sarcină. Schiță o ladă cu niște găuri și îi spuse că oaia lui era înăuntru. Niște ochi mari luminară fața micului prinț. Stilul aparent rudimentar, simplu, lesnicios, capătă profunzime prin simbolistica obiectelor. Cutia neagră în care se găsește presupusa oaie face trimitere la complicate exerciții filozofice. Strategia de a se folosi de mici schițe dădu roade și elegantul străin se deschise față de el ca într-o ședință de terapie. Naratorul află că el venise de pe asteroidul B612, un corp cosmic insignifiant, și că, în călătoria sa inițiatică, ajunse în cele din urmă și pe Pământ. În următoarele zile, dialogul celor doi își desfășură petalele și aviatorul făcu mari eforturi de gândire ca să priceapă vorbele meșteșugite ale copilului, pentru că lăsase de mult în urmă unealta imaginației. În solul îndepărtatei planete era îngropat un pericol potențial: semințele de baobab. Când acestea încolțeau, dădeau naștere la niște arbuști care, la rândul lor, se transformau în niște gigantici copaci care ar fi strivit plăpânda planetă. Oare oaia desenată n-ar putea să mănânce acești baobabi? Sau poate e mai util să desțelenim solul, să nu lăsăm de la început iarba rea să cuprindă ogorul? E ca atunci când stingi din timp o mică scânteie de dușmănie și nu se mai ajunge la război. Mica planetă avea o mișcare de rotație foarte rapidă, iar unicul său locuitor, micul prinț, trăia zilnic bucuria mai multor apusuri. "Dar oaia mea poate mânca și o floare cu ghimbi? La ce folosesc ghimpii?" întrebă el. "La nimic. E o mostră de răutate din partea anumitor flori," spuse grăbit naratorul, reparându-și motorul avionului și înnegrindu-și o unghie cu ciocanul. Pe planeta lui, micul prinț avea o ibovnică, o mică floare la care ținea ca la ochii din cap, așa că îl puse pe adult să deseneze oii o bodniță, ca nu care cumva să rumege floarea. Gingașa plântuță îl joacă pe degete pe grădinar, care își ia foarte în serios îndeletnicirea horticolă, căci oricine și-ar da și sufletul pentru ceva ce iubește, nu? Floarea îl amenință cu unghiile celor 4 spini, dar, până la urmă, pe aripile melancoliei, îngrijitorul ei își luă zborul. O figură de stil este aici personificarea, căci floarea vorbește întocmai ca o capricioasă fată. Prima societate vizitată de astronautul de ocazie este patronată de un rege infatuat, fără supuși.
dar asta nu îl împiedică să rămână tiran absolut al lumii lui sterpe. Micul prinț dădu să plece, dar regele îl momi cu o funcție în executiv, aceea de ministru al justiției. Dar pe cine să judecă? Nu e nimeni pe aici. Pe tine însuți, spuse regele, că e mult mai greu decât să-l judești pe altul. Pe a doua planetă întâlni un înfumurat cu o pălărie caragioasă folosită pentru a fi ridicată în prezența lingușitorilor. Dacă interlocutorul nu știa linguși, nici pălăria șefului nu se ridică. Pe următoarea planetă stă un bețiv cu obrajii țepoși înfundați între umeri, care degustă diferite lichioruri pentru a-și îngropa rușinea de a se ști alcoolic. Pe măsură ce traversează planetele, micul prinț devine tot mai conștient de ciudățenile adulților, care rătăcesc în labirintul patimilor. Acul busolei virtuții și al moralității se rotește haotic. Pe palierele celei de-a patra planete trăiește grăbitul om de afaceri, pentru care pierderea timpului de pomană este o greșeală capitală. Doar dacă i-ar aduce o dobândă la bancă, ar sta câteva clipe să contemple cerul înstelat. Pe a cincea planetă era un lampagiu care îngrija de un felinar. Consemnul lui era să aprindă și să stingă felinarul ca să vestească moartea și nașterea unei stele, a unei flori sau să puncteze iuțeala trecerii timpului. Pe suprafața celei de-a șasea planete, ascuns printre vrafuri de cărți, citea geograf, dar el știe mai mult din cărți splendoarea lumii. Bucuria cunoașterii nemijlocite este alocată doar exploratorilor, iar el este străin de lumea lor. Universul său este mărginit de cotoarele cărților. Ca să-și extindă cunoașterea teoretică, geograful îl puse pe micul prinț să-și descrie planeta. Auzind despre biodiversitatea foarte săracă a planetei îndepărtate, învățatul îl sfătui să viziteze planeta Terra. Aici găsi un număr impresionant din fiecare caracter de pe planetele anterioare, regi, bețivi și lampagii. Din regnul animal, primul venit fu un cuvios șarpe, care îi vorbi sâsâind despre puterea miraculoasă de a-l trimite la ceruri cu o simplă sărutare. Din vârful unui vulcan strigă către lume, dar înapoi nu veni decât ecoul. La ieșirea dintr-o grădină de trandafiri întâlni o bine crescută vulpe, care îi spuse că îi va fi prietenă devotată dacă va reuși să o îmblânzească. Cei doi singuratici legară prieteșul și micul prinț învăță astfel lecția prieteniei, într-o notă ironică totuși, pentru că sălbăticiunea e renumită în special pentru șireteni. Apoi îl urmări pe un acar cum bate cu ciocanul în roțile trenurilor oprite în gară, ca să meargă ca unsă. Dar unde se tot grăbesc călătorii? Nici eu nu prea știu, zise acar. Cred că aleargă să-și caute fericirea, dar niciodată nu o găsesc acolo și se întorc. Eu aș fi fericit cu o gură de apă, zise naratorul lăsând pe nisip o cheie cu care strânsese un șurub. Pornesc amândoi printre dune în căutarea unei fântâni, iar drumul are efect terapeutic pentru că micul prinț îi vorbește despre natura frumosului și a adevărului care se află în lumea invizibilă, sub poșghița exterioară a lucrurilor. Și au găsit fântâna până la urmă și răcoroasa apă îi unse la suflet. Șubrezenia trupurilor le trecu, mințile li se ascuțiră și de plânseră soarta oamenilor care nu prețuiesc lucrurile cu adevărat importante. Micul prinț stătea cocoțat pe un zid când perfidul șarpe îi așternu o sărutare de adio pe glezna. Naratorul căzu pradă disperării că nu-și putuse salva prieten. Următoarea zi dispăru subit și trupul micului străin. Doar râsetul lui îi se mai păru că mai răzbate printre stele. Aviatorul a reușit să plece din deșert, iar învățăturile micului prinț încolțiră în sufletul său, căci acum avea privilegiul să se folosească de înțelepciunea inimii. Poate că și astăzi se întreabă dacă oaia desenată a mâncat sau nu trandafirul de pe planeta cea îndepărtată.